Eu sunt Maria de la Vești Bune. Și pentru că în ultima vreme mă gândesc la tot felul de începuturi, de vacanță de vară, de iunie, de viață nouă sau, de ce nu, de propoziție, îți propun să mergem împreună pe un pisc de pe o coastă englezească tipică, care privește spre oceanul învolburat, tocmai pentru a fi împreună, martori ai unui început. Ce zici? Vii cu mine? Tu ești Morwenna. Tu ești Morwenna. Locuiești într-o colibă făcută cu mâinile-ți în vârful unei stânci englezești. Aerul are gust a stropi sărați și alge. Țipetele stâncuțelor și ale vântureilor roșii te trezesc în zori și te alină seara. Vântul se agită și șuieră împrejurul tău, prinzându-ți răsuflarea și aruncându-ți-o înapoi în față. O mare sălbatică se zbate la poalele stâncii tale, dar tu te rogi și cauți pacea în coliba ta și nu te temi. Terenul din spatele tău e verde și înțesat de vegetație, dar plin de sărăcie și suferință. Te duci adesea acolo, ieșind din singurătatea-ți pentru a-i vizita pe fermieri și pe săteni. Și colibele lor sunt mici și tot făurite de mână precum a ta. Dar poverile lor sunt mari, iar ei nu-și află pacea. Copiii le sunt înfometați. Hainele le sunt zdrențuite. Inimile le sunt trudite în căutarea lor pepipăite după Dumnezeu. Simți cum durerile lor te împresoară. Ai grijă de bolnavi și încerci să găsești ceva de mâncare pentru cei flămânzi. Îți sunt recunoscători pentru bunătate, dar tu știi că o burtă plină nu poate domoli o inimă zbuciumată. În colibați liniștită, poți afla o tihnă pe care nu o poți împărtăși cu ei. Într-o dimineață, te trezești devreme, cu fața și mâinile lipite de podeaua de piatră a colibei. Începi să te rogi, ca întotdeauna, dar textura pietrei pe care o simți cu fața și cu mâinile îți distrage atenția. Îți reiei rugăciunea. În schimb, o rază a luminii din zori își face loc printr-o crăpătură a ușii până pe piatră, în dreptul mâinii tale. Piatra. Te oprești în mijlocul rugăciunii. Piatra. Te ridici în grabă și deschizi ușa scrutând ceața. Privești în jos, spre colțurile dure ale țărmului plumburiu. Pietre de toate mărimile sunt îngrămădite la poalele stâncii, unele scăldate în vârtejul apei mării, altele rostogolite în movilițe de-a lungul plajei. Pietre înspremează noapte, pietre înspremează zi. Sute de pietre, suficiente pentru a construi o catedrală, de le-ar sui cineva până pe terenul verde de sus. Știi o potecă până la mare, o înșiruire șerpuitoare de puncte de sprijin pline de pietricele pe unul din versanții stâncii. Ai umblat pe poteca asta de sute de ori, încât nici nu mai observi cum trupul ți se înclină ba încoace, ba încolo, pentru a compensa denivelările terenului. Ajungi la prundișul cenușiu,
iar apa strălucește sub darul foarte rar al unui cer senin la ivirea zorilor. Faci un pas și, acolo, pe pământ, vezi o piatră rotundă și netedă. E suficient de mare pentru a putea fi folosită într-o construcție, dar nu într-atât de mare încât să nu o poți ridica. Lăsându-te pe vine, o ridici de jos cu atenție și ți-o proptești pe piept. Te întorci pentru a începe călătoria-ți îndărăt pe versatul stâncii. După câțiva pași, îți dai seama că ai avea nevoie de cel puțin una dintre mâini dacă vrei să ajungi sus în siguranță. Cum vei face să cari și piatra? Îți ridici gluga de la pelerina-ți groasă și îți așezi piatra pe cap ca și cum ar fi o coroană. Cu o mână, ții piatra pe cap. Cu cealaltă îți menții echilibru pe măsură ce urci pe versantul stâncii. Coroana ta de piatră e aspră și grea. Îi simți greutatea apăsându-ți pe moalele capului, producându-ți o durere la gât și făcând ca umerii să ți se adune. Te gândești la sutele de pietre pe care vei fi nevoită să le cari pe această potecă alunecoasă pentru a construi o biserică pentru oamenii din vârful stâncii. O să te doară. Dar îți îndrepți gândurile la copiii înfometați și la zdrențele de pe ei. Te gândești la capetele aplecate și la ochii plini de tristețe. Îți amintești că nu vei putea să-i faci pe toți să încapă în tihna dulce, luminoasă, a colibei tale. Așezi piatra binișor pe gluga de lână, îți pregătești umerii pentru povară și psalmodiezi o rugăciune pentru a dobândi puterea de a urca pe poteca abruptă. Odată ajunsă în vârf, te îndepărtezi puțin de margine și te apleci, lăsând piatra să cadă la pământ. Un drum, o piatră. Îți desmorțești brațele și îți scuturi capul pentru a-ți relaxa musculatura gâtului și a spatelui. Îți faci cruce și, cu degete tremurânde, faci o cruce și peste piatră. Apoi, lași piatra în seama Domnului și te cobori până la țărm pe cărarea întortocheată. Un al doilea drum, o a doua piatră. Apoi, o a treia. Drumul e lent și anevoios. La lăsarea întunericului ai cărat doar 20 de pietre până în vârful stâncii. Te întorci la coliba ta și adormi pe podeaua de piatră, rugându-te. Dimineața o iei de la capăt. Cari pietre toată ziua, iar grămada stâncoasă din vârf e mai mare acum. În cea de-a treia zi, îi observ pe copiii din sat cum se uită intens, cu ochi mari, să vadă cum vii spre vârful stâncii cu o piatră pe cap. Pentru o biserică, zici, arătând către pietrele adunate. Copiii pleacă de grabă. Știi că până seara se va răspândi vorba în tot satul. Pietrele sunt viața ta acum. Când ești trează, cari pietre. Când nu cari pietre, te rogi să te cuprindă somnul vindecător pentru durerile-ți trupești. Când dormi, visezi o biserică zidită de mână cu o turlă de piatră care străjuiește marea. Într-una dintre dimineți, durerea e prea puternică pentru tine. Fiecare tendon, fiecare os pare comprimat
și stors de orice putere. De îndată ce ajungi la poalele stâncii, te întrebi dacă te vor mai ține picioarele să mergi pe nisip până la prima piatră. Deja ai luat toate pietrele de pe lângă cărare. Trebuie să mergi tot mai departe pentru a aduna altele. Călătoria ta devine nesfârșită. Te temi că îți vei istovi puterile până te vei frânge și nu va mai rămâne nimic din tine. La fel cum, dintr-o piatră veche nu mai rămâne decât nisipul. Murmuri rugăciunea cea mai simplă, rugăciunea din numai două cuvinte. Doamne, miluiește! Ochii ți se aprind când dau de o piatră potrivită, o piatră care arată ca și cum ar fi tare în largul ei în zidul bisericii, cel durat de mână omenească, cu turla înspre mare. Atingi ușor valurile făcându-ți cruce. Ridici piatra pe umăr, apoi la locul ei de pe cap. Lâna groasă a glugii tale a devenit acum subțire ca o petală de trandafir. Pe măsură ce măsori plaja cu pasul, te gândești că vei supraviețui călătoriei, că îți vor ajunge puterile, dar inima te lasă din nou pe când îți croiești drumul pe poteca nevoioasă și șerpuitoare. Preț de o clipă, simți că piatra îți alunecă din strânsoare și aproape că te prăbușești pe stâncile ascuțite de mai jos. Te oprești. Încet, dai jos piatra de pe cap, pe umăr, de pe umăr, pe pământ. Te apleci lângă piatră, iar trupul îți ia forma pământului din locul în care cărarea ta e suprafața stâncii. Buzele ți se mișcă, ochii ți se închid. Rugăciune și odihnă. Te trezești fără să fii căzut. Ești în siguranță. Piatra este la rândul ei în siguranță, iar puterile ți-au revenit. Te ridici și îți întinzi mâinile deasupra capului. Îți arunci capul pe spate și o rară rază de lumină își croiește drum de la soare. Prin aerul înorat pentru a-ți atinge chipul. Ridici piatra de pe potecă și ți-o așezi, în loc de coroană, pe cap. Pășești înainte cu o mână apărând piatra, iar de cealaltă ajutându-te pe drumul atât de periculos și atât de familiar. Când ajungi în vârf, adaugi piatra celorlalte din movilă și te dai puțin în spate. Grămăjoara a devenit o movilă serioasă, aproape un munte, aproape o catedrală. Îți faci cruce. Faci cruce peste pietre. Îți arunci brațele în sus, în aer, astfel încât acest gest cucernic să însoțească toată munca ta. Pietrele, pământul și viitorul care le așteaptă. Numai atunci când ești deja pe drum înspre țărm, după o altă piatră, observi minunea. În locul în care te-ai odihnit pe cale, a izvorât un izvor cu apă dulce, care se repede și cântă când iese din pământul pietros. Lăsându-te cu gândul în tihna din coliba Morwenei, eu m-aș aventura în jos pe poteca șerpuitoare, pentru că, după ce am ajuns să mă bucur de spuma mării care îmi învelește gleznele, să pot să mă gândesc la tine cu bucurie și să-ți doresc să petreci și tu timp în bucurie, deoarece bucuria este cea mai serioasă îndeletnicire a cerului.